fără detașări, fără de astea, că am fost și detașat de atâtea ori. Efectiv. 9 ani am stat la Borcea și 13 sau 14 ani la Bobucu. Am stat 6 luni la Craiova pentru un tip de avion IAR-99. Sunt mândru că am fost promovat și am fost printre primii care am exploatat acest tip de avion. Puteți să verificați, aveți oricând ocazie. Am mândria asta că am fost în față permanent. Și a fost bine pentru mine, pentru că acum erau și făceam parte din peisajul ăla. Dacă nu eram, era totul searlot. Și la examene și peste tot. În orice caz, trebuia să fac ceva care să destin lumea. Era sare și piper. Trebuia să destin, să nu-i las așa să crispați. Și să știți că e foarte bine. Că dacă zici, dau un exemplu, dacă zici la o supapă, zici un rahat, toți râd. E o supapă. Un rahatul ăla care nu face nimic și nu știu ce. Și mai aruncam câte una de asta la reșul așa, nu cunoșteam ce e aia. Dar altfel, pricepea ăla care îi povesteam eu. Adică să înțelegem din treaba asta că viața pe care ați dus-o v-a ajutat să comunicați foarte bine cu orice tip de om. Foarte mult, dar am citit foarte mult. Am citit numai biblioteca, cred că am 1000 de cărți, 800, 1000. Dar am citit în școala militară, deci citeam unul la altul. Cărți care nu le găseam. Venea de la doamna bibliotecară, domnul profesor, domnul colonel, noaptea asta o citiți, vă aduceți înapoi. Multe lucruri astea care alții nici nu-și dau seama ce spun. Făceam serviciu, făceam planton de la care se face paznic acolo, în ideea să citesc cartea aia. Asta, pierdeam 3 ore, nu contează. Erau cărți, erau colecția lui 5 lei, 10 lei, 25, dacă ați auzit de ele. Niște cărți vechi, am și eu câteva pe acolo, colecția am găsit. Niște cărți care nu o să mai public așa ceva. Și le-am văzut undeva la cineva, la un colonel, aproape 70%, erau numai de astea. Bineînțeles, foarte refăcute, pentru că vremea, timpul. O să vă aduc așa o dată să vedeți niște cărți, mai am vreo 2. De Caragiale una și de una, nu știu de care. O carte lui 5 de colecția lui 5 de așa, era mică, o povestioară, o novelă, o ceva. Erau și cărți mari. Alea erau din mână în mână. Și cel mai bine de pământeni când a apărut, tot așa am citit-o. Nu prea se găsea. Apropo de cărți, dau dintr-una într-alta. Trebuia să iau un cuier, un de la de șifonel, ce mai era. Cuier de pom. Aveam banii aia strânși și mai deschide librărie acolo, lângă noi. Cu băiatul ăsta de la Filipești, care a murit Dumnezeu să rănească cu avionul. Soțul Rodica. Gigele, bă, eu uite mă deschid librărie. Gata, mă, cum facem? Nu te bagi pe partea, o partea aia. Aduc cât mai multe, că băgați și de alea cu Ceaușescu, toate alea. Așa, ca lupuri. Când am adunat cât am putut, ne-am băgat într-un colț, am mai scos din ele, am văzut aia pe acolo, domnul șef. Și am dat banii pe cărți. Pe cărți. E frumos. Mamă, ce bucuros eram cu mașina, mamă, n-am o altceva. Mamă, nevastă mea vreau să-ți urles. Și că nu, lasă-mă că luăm, dar asta nu mai am. Că nu se găseau. Dădea pe sub mână, totul. Ce am schimb cu băi, dă-mi o prețul de Erau asta. cu cei 3 mușchetari, frați. Da, asta acolo de 3 mușchetari. Alexandru Duma. Nu, Alexandru Drumeș. Care a scris invitație la vals. Mihai, cum e? Mihai Drumeș. Drumeș, dar nu mai zic Mihai. Invitația la vals când a apărut aia. Ce, băi, tată. Cazul Magheru. Care mai era? Elevul din dintre a 7-a. Coligen la limba română al lui ăsta, lui Minulescu. Și așa mai departe. Eu am luat mai multe mult la tata, de la bunici. Am luat și despre prizonieri, de la prizonieri, de aici din sat, multe lucruri de astea care... Pasiunea mea, am vrut să aflu mai multe lucruri. Deci cum s-a întâmplat din punctul meu de vedere și cum știu eu. Au inundat, s-au dus unii la, din bizirenii mei și din rudele noastre de acolo, că suntem bunica roman și așa mai departe. Au apărut la Vișani și la Jirlo. S-au mutat dintre ei. Și majoritate aici.
Ei, bunicii mei au fost 6, 3 frați aici. Deci a fost Moș Zamfir, Vizireanu, Moș Ștoader, Vizireanu, care stătea la colțul unde stă Doblică, în partea aia unde stă asta, cum o cheamă, alu filmitică, Neta. Neta și ai mei, unde a stat Năstac, unde a murit acum tantică. 3 frați, aici. Și am mai avut 3 surori. Una la Vizireni, una la Vișani și una la Lugeriu. La care ea s-au cuplat cu Martinești, cu eu filia mea. Și în sfârșit, ajung aici, s-au postat, erau, deci ăsta care a venit acolo, erau, probabil că ați auzit de alții, era un om deștept ăsta care a făcut, că dacă vă dați seama, e foarte perfect pus la punct. Și cu asta, cum le zice, cu piețele, care s-au fost piețe unde, școala unde, eu le-am apucat. Aici la moare era piață. În fața morii era o piață mare. De păsări, de animale, de toate alea. Da. Aici, chiar în fața morii, eram copil. Dar ne duceam că erau animale, veneau cai, veneau să vândă, să fel de astea. Eram noi copii, dar mergeam acolo. Și după ce a făcut treaba asta, i-a dat, au venit marea majoritate de aici, adică sunt cam 2 jumătăți. Sunt ăștia muntenii care sunt mocăniștii, vizirenii, sunt din Moldova, Pamfilul ăsta din Moldova a venit, mai sunt al de Anganu care au fost băsărebeni, au venit aici. Erau 2 sau 3 familii de băsărebeni, Anganu. Și munteni. Și munteni de la munte. Care cam jumate așa a fost treaba. Deci s-au dus aici și aici. Nu au venit cam toți. Unii au fost în proprietăți datorită războiului. Părinții și nu știu ce. Foarte mulți de aici, de ăștia muntenii, am proprietări la Bordei Verde. Acolo sunt foarte mulți munteni. Și muntenii ăștia de unde sunt? Partea Buzăului. Că sunt și din partea Prahovei. Am aflat și acum în spital. Că au avut pământuri la Bordei Verde și la... Eu când mă duc în spital nu stau și boli. Trebuie pe ăla, de unde e, ce face, ce trece. Ăla. Și de așa ne aflăm niște lucruri care mi îmi plac. Și obiceiurile lor și toate alea. Vorbesc despre ele. Deci am luat ființă satul. Prima dată a fost primăria, nu era unde e acum. Primăria era undeva, dacă mi-aduc aminte bine, pe la Bițem, pe acolo. Undeva la Neion, unde a fost ăsta de a murit șoferul, Ion de la magazin. Ceva în zona aia acolo a fost primăria, prima dată. După care i-a dat forma asta de primărie, școală și toate alea, căminul mai târziu, mult mai târziu. Ei, întotdeauna, ăștia, din ce știu eu și ce am vorbit cu ei, au căutat să adune grupul de rudenie. Tot. Veri, frați, ori în alianță cu nați și așa mai departe, și au format anumite colțuri. De acolo se pornește, la un colț. După care se completează cu alții care unii n-au venit, alții nu vreau rude și așa mai departe. Adică condus din noi, dincolo, unde stă ăsta Bromii, conduț, care a avut un frate care a murit în război. Nu în război, prizonier. Stătea în față cu filmitică Vizireanu, cum îl cheamă? Țazacatița. Dar nu mai știu, conduț nu știu cum. Așa, deci după principiul ăsta s-au luat. Că vizireni acolo suntem mulți, dar sunt veri. Unde stă Răducul, tot Vizireanu îl chema. Da, cum e tot, Moș Ștoader. Dincolo, pe partea cealaltă, stătea grupul ăsta de Ștoader, Neion, copilul lui, și cu Nea Dicu, părintele lui Mihai, care îl știi careva, Lucica, și care a fost profesor și nu știu. Nu știu, doamne, toate, de ce nu mai aveam mâna aia? A pierdut-o, am vorbit cu el mult despre asta, a pierdut-o în timpul războiului în Munții Pădurea Neagră, aproape de izvorul Dunării. Acolo a pierdut-o. Și când se întorceau. Deci până acolo a ajuns și a venit un obuz,
sugera mâna și mai avea un glonț, o schijă de aici, pe partea cealaltă, care a rămas toată viața pe aici. Putea să scoate chirurgical, dar l-afecta că s-a cimentuit, s-a cicatrizat acolo totuși și n-a mai putut să mai facă. După de asta am mai avut unul la Berlescu la fel, cu aceeași situație. De o avea până pe mâini, schija asta. Și a rămas toată viața până a murit. Și... Tatăl dumneavoastră a făcut război? A fost în război? El a fost prima care n-a făcut război. S-a născut în 47, 47. În 46 s-a terminat cu război. Nici socul nu. A fost născut în 26. Nici el nu a făcut război. Era aici, a apucat ceva, nu în sensul de război, în sensul de cazarmă, care erau ruine, erau multe probleme de astea. Au avut de pregătire, de șantier, un șantier obscur. Nu se știe, trăiește acolo, dar trăiește mai din urmă. Ce v-a povestit din timpul boierilor? Din timpul boierilor. Radovici, o știți acum, adică știți că a avut moara asta, a avut și moara aia altă de acolo, Radovici. Copiilor s-au jucat cu tata și așa mai departe. N-au fost niște boieri răi. Niște boieri răi, mai era Popescu ăsta, care a fost și la Berlescu. Un om nemaipomenit și ăla. Mama o supraviețuit atunci. Era un om care, dacă vedea că are probleme cineva din curtea lui de acolo, să o numim așa, îl ajuta, nu se punea problemă. Să moară ăla de foame, nu. Deci boieri din partea noastră de aici, de Leanu a mai fost. De Leanu ăsta care, bag seamă, era fostul cămin, fostul CAP-ul al lui era. După cât mă aduc aminte, al lui era. Ca și clădire. Am mai avut o parte din Șuțul și de noi a avut o parte de la Bagdad și Lunca, am înțeles că au avut-o ei, nu pe multă perioadă, sau până la urmă s-au așezat pe zone. Unii au cumpărat, alții nu știu cum vreau, nu asta e important. Deci vreau să spun că ei s-au comportat civilizat cu sfatul. În primul, nu prea sunt eu cu sfaturi, dar în primul rând să aibă discernământ în ceea ce fac și vorbesc, mai ales că vorbesc. În momentul când faci, te vede sau nu te vede. Când vorbești, ai dat unul la slovă, aia rămâne. Și nu e bună. Să aibă încredere foarte mare în ei. Nu că ce dă lângă tine. Se zice că nu știu ce, aproapele tău, nu știu ce, dar homo homini lupus. Asta e. Om pentru om e lup. Și asta trebuie să o știe toată lumea. Să o conștientizeze. Mai ales în situațiile noastre acum. Te arde imediat. Nici nu apuci. Ți-a luat bucata din față. Asta este adevăr. Și bineînțeles, să învețe. Tot. Și ceea ce îi trebuiește. Atunci. Îi va trebui mai târziu.